Asta e jucăria de 8 kW șirocou portabil. Aici avem evacuarea, o reducție făcută la un burlan de centrală. Pe desubt își ia aer printr-un filtru. Aici avem telecomanda. A pornit. Durează ceva până dă scânteia și pleacă. Acum e alimentat la curent, la 12V. Când pică curentul, mutăm comutatorul și se duce în bateria de 100 de amperi, conectată la asta două panouri de 100 de W fiecare. Iar am făcut eu un furtun ca să băgăm căldură și în casă. Asta intră aici. Și pe aici îmi dă căldură în casă. Acum are un capac pus. Așa. Haide mă, pornește. Gata. A plecat pompa și începe să bage motorină. Nu se vede prea bine. Așa. Mai las puțin ca să audă și zgomotul pe care îl face. Cred că ventilatorul scoate zgomotul când trage aer sau o fi descentrat, habar nu am, o să-l desfac să mă uit în el. Ceva cu mare afară. Acum aplică ventilatorul mai tare. Setat la 1500 de rotații standby și 3500 de rotații la maxim. Se poate și mai mult și mai puțin. Trebuie să mă mai joc cu el. kW este maximul pe care îl ducem. Acum e pus pe 2,1 kW. Cam asta e.